venit în bună un nou episod. De fapt, primul episod din Minecraft. Că nu mai am făcut episod. Pe contul ăsta mai am făcut pe un alt cont. Hai mă, zici și tu ceva, că azi o să-mi controlezi. Bună, eu sunt Robert și o să-i controlez viața. Da, pe Minecraft. Nu o să pot să fiu pentru că nu am Minecraft. Deci, voi fi lângă dânsul și o să-i spun. Bine, nu are Minecraft-ul acum pus de asta. Video, așa, bam, așa, hai. Ok, trebuie să intri în baza noastră. A mea mai mult. Da, ok, e mapa lui, da. Nu băgați în seamă. Ok, și aici avem un pad, niște chesturi. Și o să nu o să vă vină să credeți ce am găsit. Ia arată-le. Du-te tot în față. În chest sau? Nu în chest, aici. Deci nu o să vă vină să credeți. Cred că așa n-ați mai găsit niciodată. Trebuie să ne ducem jos. Și uitați-vă. E totul sub pământ. Deci este... Am lucrat noi pe aici, am luat cărbune, tot am făcut chiar. Da. În episodul ăsta o să facem... drifturi cu mașina. Hai că da. Dacă facem noi drifturi cu mașina în plan. Ok, ne scuzați. Glume de ale noastre. Da. Ok, acum trebuie. Am luat ăsta. Da, stai, hai, zi tu. Trebuie să faci cu apă. Și să sparg totul de aici de jos? Nu. Hai mă, vreau să sparg totul de aici de jos. Că nu Bine, hai, fă. Trebuie să sparge totul de jos. Să văd dacă faci. Stai că nu mi iese bug-ul. Bagurile când vrei îți ies, când nu. Da, pe episod, când nu filmez, da, îmi ies. Și când... uite cum ești. Dar ești ca un vierme, așa. Hai că-ți bagi joc, bro. Vreau chiar își bate jocul de dânsul. Bă. Ok. Hai, trebuie să te sufoci. No, hai că te sufoci. Așa, mă bag așa aici. Trebuie să... Hai că te sufoci tu. Așa, hai. Așa, trebuie să spargi totul. Da, va fi cam greu, că la un moment dat să mă pună piși, ca să mă ridică. Da, ce-am zis. Lăsați că fac așa. Da, bine, hai. Ok, vei sparge acolo timp de ceva timp. Ok. Da, va să stau așa, dar tu până atunci aia mă gândește la... Da, nu. La ce, da. La ce să faci? 3 porci. Să omori 3 porci, dacă găsești. Așa de rapid te-ai gândit? Nu. Deci n-am terminat asta și deja te-ai gândit la una cu porci. Când ar zbura porci, nu mă gândesc eu. Nu zboară porcile cum mă gândesc eu. Ok, hai. Mai am. Sper să strângem multe like-uri. Tu câte vrei? 10. Hai să fie 10.000 de like-uri. Dacă nu se strâng, data viitoare o să se strângă. Și ce mai 10.000 de like-uri, mă? Să vă abonați. Dacă nu sunteți abonați. Bă, abia am 5 abonați, mă, ești retardat. Păi să vă abonați. Și să dați 10 like-uri. 10 like-uri, mă, n-am cum să fac. Să apăsați pe subscribe. Până când număr eu la 3. La 50 de abonați putem să facem live, să știți. Da. Și acum what the fuck, guys, da, dacă tu te uiți în inventarul meu, nu e nimic neobișnuit. Vreo 100.000 de blocuri. Noi o săpam cu o viteză extraordinară. Dacă erai pe creativ și pe hărțile tale și tu joci numai pe creativ. Da. Bine, asta e adevărat, mă joc pe creativ pentru că tot construiesc case. Orice. Amândoi. Deci odată vă fac, când o să am Minecraft, o să-mi fac un episod cum să transformați în sat. Da, abandonat. Să vă fac și tutorial cum să instalați Minecraft-ul. Eu mă joc pe o versiune mai veche. Ce versiune? Ia zi.
1.18.02 că ăsta cu un băiat, Paul, care sunt prieten cu el, care m-am întâlnit, sunt prieten cu el de pe Trovo, bineînțeles, în viața reală. Și de asta, el are versiunea aia. Eu am zis pe driver să-și instaleze 1.19.0. El nu vrea, el vrea să la oameni unde ne găsesc? Cum ai că? Unde ne găsesc? Cum ai că, mă? În viața reală? Da. Dacă vreți să ne... Bă, stai. N-ai voie. Da. Primesc copyright. Da. Ok. Tu încă mai spargi aici. Stai, mă, acopăr. Acopăr. Gata, hai. Ai zis 3 porci, nu? Da, 3 porci sinuciți. Da, le tai capul. Da. Cum ar fi să-ți dai chiar capul lor? Da, e un mod. Este un mod. Da, este noapte. Nu. Dar este un mod, cred. Asta caut eu. Da, îmi dai pe gratis? Da, gratis. Cauți pe Minecraft, da, nu m-au băgat în seamă. Uite un papagal. Omor 4 papagali. Un papagal. 2 pene. Omoară lamele. Lamele? Da. Și ăla traderul. Au. Omoară lamele. Oricum eu le omor de fiecare dată ca să-mi dea ăla. Ce? Astea. Da. Astea. Da, poate... Uite găină. Leagă găina din leather. Când găsești alta trebuie să o legi. O legi de gât. Uite un templu! Mi s-a părut mie, what the fuck. Da, nu-l băgați în seamă. De chiar mi s-a părut un templu. Nu-l băgați în seamă pe bugetul ăsta. Nici nu prea știu cum arată templul. Da, nu-l băgați în seamă pe bugetul ăsta. Dar avem spawn point. Ce? Avem spawn point. Da. Super. Dacă mori, nu zici că e vina mea. Uite urs cu ăla. Ursul cu ăla, leagă-l de gât. Panda și urs cu ăla. Nu merge. Acum le-ai supărat. Hai mă. O parte. Du-te. Da, nu. S-a dus pe... Da, cred că o să tai de pe... Cred că să o tai. La editare. Bă, da, bun, că mi-ai dat asta cu porci. Nu puteai să-mi dai și mie ceva cu găini? Omoară și tu, un animal. Uite, du-te pe cealaltă insulă și ia pepenii. Asta o știu, e un bug din 1.16, parcă 1.14. Nu-l puteai face. Cu penele astea, dacă am bete și așa am chef să iau din ăla... Ce? Cum zice... Nu flint. Din ăla, mă. Care faci flintul? Cu iron și cu din ăla. Da, știu. Care îți dropează. Da, știi să-l vai. La Graven. Da. Da, bravo. Și ce o să faci? Pot să fac din ăla săgeți. Dar cine stă să faci? Porc! Porcul. Primul porc. What the fuck, chiar nu Mă gândeam că va fi mai ușor. Bine, acum n-avem pat cu noi, n-avem nimica. Mă gândeam că va fi mai ușor, mă. Acum nu mai avem nimica, nu avem unde să stăm. Dar oricum, suntem aproape de casă. Că m-am învârtit. Nimic. Da, dar mereu mă nervează. Că trebuie să pun ceva, o torță. Ia. Bă, nu mai merge bug-ul, uite. Nu merge bug-ul? Poate ce să cu băgatul. Uite, așa am ajuns acasă. Sau, ia. Asta într-un fel e o casă. Da, e o bază. Da, e o bază. Trebuie să punem ceva ca să nu intre nimeni. Dar și așa
vin monștre la noi. Da, bă, da, Probabil. este. Nu zic că vrei să pui. Aici am pus pământul. Adică cine va intra prima pe acolo se va spune. Ok. Ne-am spawnat foarte mai încolo, așa. Am avut și un de la... cum se cheamă? Bonus chest, că Da, da, da. că ai zis tu să bag. Da. O să mă înveți și pe mine să bag bonus chest-ul. Da, mă, dar e la primul. Bă, dar nu puteai să dai și tu cu găini, am găsit 3 găini. Găini? Bă, am omorât 3 găini. Gata. Am trebuie să mai găsesc. Acum știi ce Nu, trebuie mă, să trebuie faci? să... Mă, am zis că nu puteai să dai și tu cu găini. Trebuie să omori squid. Squid. Da. Uite asta. Trebuie să te arunci în asta, în primul rând. Aruncă-te în asta. Să fac Da, nu. energy. Nu, energy. Ia, stați pe... Să fac Să energy. ne faci un 300. 360? Da. N-ai cum. Ba da. N-am Te cum. provoc. N-am cum. Haide, stai doar în groapă. Oricum tu mă controlezi, deci... What the fuck? Bun. Mesaj odată. Pam! Bă, dar eu nu pot să fac. Nu, Eu am făcut-o odată de 3 ori. Am făcut o răsuceară perfectă. Deci m-am dat și să văd și din third person. Cum să-i spunem. Și voi știți cum era? Perfect. Ia. Ok, What the... Ok. tu ai pus-o. Da, eu am pus-o. Vedeți ce am spus? Iază. Ok, și acum... Iază, ce-ți fac? De aici, acum am Bun, urcat. mergem. Sigur? Da. Adi, profesionist! Chiar profesionist. tata. E și de asta. Mai mă urc. Cred că nu mai să am piatră, da. Lasă. O să faci totul, ne mergem. După aceea o distrugem cu dinamită, cu TNT. Da, nu-mi dau TNT, mă, nu-i frumos. După ce terminăm episodul, bine? Da. Bubuiem asta. Da, să ne dăm creativ și să o spargem cu mâna. Uite, vedeți ce Unde privire aflăm? este. Iază. Încolo sau încolo să mă duc? Să fac Hai spre încolo. încolo? Unde stai tu? Dă să văd unde Hai, e. dacă reușești. Cred că să Îți ajung pe dau- copac. Dacă reușești, eu îți dau... Am reușit. Hai că ai reușit tu. Acum trebuie să omori un squid. Bine. Bă, what the fuck, a ajuns apa aici. What the fuck? Nu e inundată vecinii. What the fuck, dar chiar What the... acolo. Bă, tocmai de aici, de sus. Aoleu. Sus? Mai grav, nu ți-e rușine. Pe bune ne-a inundat baza, care am stat vreo 7 minute să o facem. Da, nu mi-am luat falling damage. Nu mi-am luat. Da, bine că nu ți-ai luat. Acum trebuie să te duci să omori un squid. Bă, dar mi-am luat falling damage de la apropiere. What the fuck, ți Bă, mi-a jumătate de viață de 4 blocuri. pe bune? Asta e culmea. Ia stai să văd. De la... Dar cum ar fi? Da, bă, mi-au o viață. Mi-au inimioară. Brutul O vei. inimioară și puțin. Și un mini pix. 3 mini pixeli. Ai zis să mă duc la squid, nu? Da, omoară un squid. Bă! Omoară... Odată Da, cum am putut? Puțin. cum ar fi să facem o serie? Bă, ce asta? Sugarcane. Nu mă, asta. Asta am făcut-o noi. Nu, n-am făcut-o. Bine, Bă, chiar n-am făcut-o. like, am făcut-o noi. N-am făcut-o, mă, ești beat. Bine, n-am făcut-o. Ei bine, n-am făcut-o. Bă, n-am făcut-o, noi. Bă, acum o vedem. Mai trebuie un sugarcane. Un sugarcane și ar fi gata. Ok, da, acum am Acum hai în explorare de... squid-uri. Da. A, Omoară pește. gata, am găsit. Va, de ce un squid trebuie să omori?
Deja Dacă găsim. dai cerneală în ochi, să nu spui că da, te-ai băgat direct prin cerneală. Perfect. Vreau să o oare. Ce-ai făcut? Bă, Bă, nu le-am luat. nu o să fie aici prin apă. Bă, Jale. Ok, și acum știi ce trebuie să faci? le-am în inventar aici, ok. O să fac, stați puțin, eu trebuie să fiu puțin plecat. Tu continui episodul. Da. Și oameni buni, da, fac așa, frumos. E pe Peaceful că el a vrut așa. Ia ziceți, scrieți în comentarii dacă vreți să fac o serie de Minecraft. Ziceți acum, dacă vreți să fac o serie de Minecraft. Neapărat, ziceți în secunda asta și nu uitați de like. Exact, el! Dați like-ul. Dacă nu dați like-ul. Da, dacă nu dați like-ul ăsta, nu mai să mai vorbească în viața lui și o să dau pe hardcore. Oh my god, hardcore? Da. Hardcore e... Nu hardcore, hard. Hai că la... Ai înțeles, tu acolo unde ai zis tu să pun piscul. Pe hardcore e ilegal. Corpil joacă. Nu mă, hard. Hard. Dificultatea hard. Ce înseamnă asta? Eu nu... Adică... Ce ai făcut? MLG puțin. MLG! Bă, uite. Hai, ăla a fost... Poate a pus direct lângă un deal, care e țărai. Poate... Bă, așa vom ști acolo unde e mereu casa noastră. Deci mereu vom ști unde este casa noastră. Da, oricum asta de rămân. Da, o să o derumăm și o să punem lemn. O punem... Steag. Nu, bă, nu punem niciun steag. Nu pune niciun steag, mă. O să știi mereu unde este casa noastră. Da, mă, face steagul Rusii. Caute-o, mă, pe Google, Rusia steag, gata, băgăm Rusii. Ba, nu. Japonezii. Hai că da. La care facem un steag roșu. Nu, facem unul mare și vom face cu un creeper. Ca să se vadă că e Minecraft. Hai. Mai avem 3 minute din episod, că e cam prea lung. Da. O să facem și mâine? Da. O să facem și mâine și va fi o nebunie mai mare. Va trebui să batem Minecraft-ul. Da. Într-un episod n-ai cum. Da. Cum n-ai cum să bați Minecraft într-un episod? N-ai cum. Dar ceilalți oameni cum pot? Ca Colpir, Luca, nu știu dacă îl știți. Într-un episod. Episod, nu serie. Dar ce e așa greu? Ca Nicus cum o poate face? Mă, ăla au fost, cum zice... Ce a fost? Bogat? Nu, bă. Da, aici dacă vedeți, nu scrie, nu, aici nu știu parola. Și aici am o poză cu un diamant. Cu diamond. Strânge apa. Ce? Că te bate mama. Te bate. Că asta e harta mea. Da, E harta lui, nu contează. Da. În, cred că, nu știu, când a să-i fac și lui Minecraft-ul, o să-mi pui mie harta asta. Da, nu, o să intru eu pe hartă și o să intre și el, o să-i dau armura asta, el are o armură de iron acolo în chest și o să iau eu aia de iron și o să, nu știu. Dar nu trebuie mie, bă, eu aia de iron. Și tu, nu mă, eu iau aia de iron. Și de diamant și tu stai în peșteră, eu mă bag la creații, la copacul ăsta.
Bine, dar Mă bag la creație aici. vrei să faci casă în copac? Da, mă bag la creație. Super. Dar o să... Băi, am o idee. Facem un gard gigantic. Bă, păstrează asta, cum zice, pentru tine. O să avem multe idei. S-a făcut. Și aici cred că vom face o serie. Da, avem 20 de minute de episod, deci, uite, și se întunecă, uite, acolo, hai pe muntele ăla, Au. să fii calmă. Mi-am rupt un picior. Sau chiar 3. Ți-ai dus... Ți-ai rupt o mână? 2 mâini? Și un Bă, picior. o mână și 2 mâini. Da, nu, Nu logică. merge să vorbesc română deja. Da, poate, dacă vă întrebați de ce vorbește așa, poate italian. Chiar și italienii din care... Da. Da. Nu contează, facem așa. Tanai. Facem așa. Facem așa. Bun. Și punem Ce o să pun? Sunset Day să fie frumos. Și uite și aici lângă cupru. Da, Stai să se vadă cupru. bun. Aici nu știm că e cupru. Să pui un steag aici ceva. E Nu, cupru. fac o poză. Ok. Fac o poză. Și acum. Asta a fost episodul. Noi ne vedem Sper să dați viitoare. like. Da, noi ne vedem viitoare. Și o să Poșpo. facem o serie. Da, poșpo.